Dacă filmez. Ca să puteți să nu mai așteptați, vădeți la videouri, bun, încă o dată, bună ziua copii, și acum vă uitați la mine, toți. Inclusiv voi v-am spus să nu cumva să faceți ce fac ei. Toți trei. Ce-am vorbit? Am vorbit degeaba? Deci am vorbit degeaba. Primul lucru pe care l-am făcut, ce ați făcut? Exact ce v-am spus să nu faceți. Am două colegi aici. Una este acolo în spate, una o să o vedeți în față. Sunt cu ochii pe voi. Dacă îmi fac un semn că nu faceți ce trebuie, vă invit pe voi afară. Da? Cel mai bine. E cel mai bine așa, nu? Da. Bun, copii. Voi sunteți cu mici și o să mă ascultați, da? Depășim lucrul ăsta. Aici ne aflăm în regatul peștilor. Ați văzut voi desene animate cu pești? Da! Cu ameni, cine a văzut? Eu. Ați văzut unii dintre voi ați văzut. Deci povestea peștișorului Și Nemo. Da. Deci, Și Nemo. sunteți cunoscători de povesti. Ce-a picat? Cu peștișorul de aur, să știți că îl avem și aici în acest bazin central. Da? La sfârșit, dacă sunteți cuminți, vă puneți dorințe. Că așa e povestea. Cine e cu minte își pune dorințe și se îndeplinește. Adulții au voie să încerce de mai multe ori. Că au prioritate, că ei au grijă de voi. Acest legat de pești, nu mă întrebați nimic până când nu termin. Da? Și fiți atenți că îmi vine un grup iarăși, aproape și va trebui să ieșiți. Dacă nu mă ascultați, o să ieșiți să-i trece gata. Da? Deja au plătit acolo. Ascultați-mă. Da? Regatul de pești este condus de acest prinț galben. O să vedeți acolo că deja este obosit, stresat de atâția copii și s-a plitit după o piatră, dar o să-l vedeți. Uitați-vă cum arată. Tot ce vedeți în fotografii sunt în bazine. Acest regat, deci v-am spus, eu mă plimb și voi vă uitați la mine, da? Acest regat este păzit la răsărit de peștișorii îngeri. Uitați, la nord, tot peștișorii îngeri. La sud, tot de peștișori îngeri. Iar la apus, de acest curcubeu frumos de pești colorați. Da? Tetraglon multicolor, așa se numește. Acest prinț are armată, ca să știți, de pești. Au cavaleri cu spadă, uitați aici, uitați-l, da? Ăștia sunt masculi, ca să știți. Dar eu mă gând și voi, pe urmă voi mă verificați, da? Aici sunt jandarmii, nu veniți după mine, dar mă arăt și mă uitați. Aici sunt cei din serviciile secrete, nu se văd. Sunt pești fantomă, așa se numesc, sunt pești transparenți. S-a ascuns după ăla. Uite, s-a ascuns. Cine nu e cu minte, cine nu respectă regulile, sunt judecați și condamnați. Nu vorbiți și ascultați-mă. Peștii condamnați. Uitați aici, pești. Ce scrie aici? Aici. Condamnat. Deci zic bine, nu? Bun. Uitați și aici. Ce scrie aici? Uite aici. Deci este condamnat? Bun. Perfect. În regatul peștilor avem, ca să fie voie bună, avem un bichir care se ocupă cu tot ce înseamnă buna dispoziție, un bichir din Guinea, da? Acolo, și un pește, e el bătrân și înțelept, da? Uite aici. Face Da, 15 ani. El este clovnul regatului. Uitați-l aici. O să venim clovnul să-l vedeți. Da? Avem Pirania, din familia Pirania, aici mai nimeni. din familia Rechinilor. Cestosele. Aici avem Cestosele. aici și aici maternitate. N-aveți voie să puneți doamna. Provin din ouăle de pește, cum se numesc copii? Care uitați, acești pești mici provin din ouăle de pește, se numesc ovipari. Iar aceștia, care sunt mai măricei, uitați pe aici, au aproape 2 luni de zile, sunt vivipari. Nu provin nimic. Da? Ca să filmăm și noi ceva, că n-am apucat să filmăm toate nimic.
peștii sanitari care fac curățenie în bazine. Și o să-i vedeți în mai multe bazine. Acum, Aici e invizibil. Așa. Și să facem liniște, uitați-vă voi peste tot, pe unde vreți, fără să vă înghesuiți, fără să vorbiți, fără să puneți mânuțele, că colegii mele imediat mă atenționează și vă invit pe hol. Da? Vă doresc dicționare plăcută, iar în cadrul didactic și organizator, dacă ne uităm cu ochii nou cu mânuțele. Da? Nu vă grăbiți. Are pupiul ăsta. Da. Uite-l pe ăla. Ia de-te mă, că eu n-am văzut aici. Da, nu. Ia uite-i mă, ca ea. Tata. Mă, uite bă, ăsta, bă. Crab sau ce? Asta nu-i pește, nu, de crab. Asta am zis eu. Somonul. E somn. Să te pupă, tată. Uite și ăștia. Sunt frumoși. Ce mai bă? Uite ce gură mare. Hai să uită fix în camera mea. Bă, ăsta n-are ochi. Bă, ce frumoase, bă. Uite, pe ăștia sunt, uite cât de mici sunt ăștia. Ce frumoase. Efectiv. Dar ce burtă are. Da. Da, ce frumos. Ce e ăla? Nimica acolo. Pe Bă, 4. vedeți-vă. Poți să le cumperi, bă. 44 de lei. Eu filmez acum, că Eu sunt pește. Vezi, mi l-ați acasă. Ioi, cât de frumos e. Unde e Andrei? Andrei? Andrei, uite. Ce e aici, mă? Ia. Ce e aici? Că eu n-am văzut. Burașcă. Ia. Ia. Uite, pa. Dar pe nu atinge. Ating. Stai, bă, că poate nu mă mai împingeți, că poate scapă ăsta acolo. Ce caracatiță. Bă, ce caracatiță. Unde e Andrei? Eli, l-ai văzut pe Andrei? Uite-l acolo. Unde-i? Unde-i, mă? Unde-i? A, uite-l. A, bă, că te-am căutat. Gata, uite peștele de aur. Peștili, peștili. Cum copii? Aici, uite pe ăștia, bă, cât de mici sunt. Abia îi vezi. Uite-i pe aia de sus. Clasa 2B. Gata, ne-am uitat? Antonica, ce faci, mă? Bă, dar unde-i doamna? Văd că de 700 de ani. Hai să mergem și noi, mă. Faci pe YouTube? Nu știu că nu mai merge să fac videoclip. Încerc. Filmează-și pe mine. David, 5 ani. Voi doi, tu și tu, haideți afară. Voi doi, după aceea, să se extinde și după el la rezervă. Deci ca să vă poate gândi. Stai că mă duc după Andrei. Andrei! Andrei! Și faceți nepotrivit. Celea sunt cu o Andrei! treabă. V-a plăcut? Da. Ce v-a plăcut cel mai mult? Fiecare cu ce i-a plăcut. Gata. Andrei aici, că tu ești cu mine în rând. Nu, mă țin, mă. Nu vreau să țin eu.
uite-te la ăla, ce chelios. Bosca. Eu zic bosca. Deci că suntem în Palatul Parlamentului. Uite, e adevăr. Era o păducă. Haide! Oprește filmarea! Nu vreau. E corcorilo, Ce te uiți pe? Ia fi. Artornică. Artonică. Cartonito. Cartoniță. Uite, asta este un cioroi care vrea să zboare mai sus. Nu cam mic. Rând. Rând. Bă, dar... Bă, aici suntem noi. Așa vreau eu. Să mergi. Ce telefon? A? Să ai ăla mai vechi. Că eu am iPhone. Am iPhone, uite.